bine, v-am regăsit la un nou episod, aici cu Raul pe zonă. Ciao! Deci... Da, următorul killer... Am o idee. Dacă facem 15 like-uri, Ce? cel mai apreciat comentariu trebuie să fie un joc. Și ăla ne jucăm la următorul videoclip. Bro, eu am 8 abonați, de unde să scot eu 15 like-uri de întrebare? Negociezi? Ce? Negociezi? Negociez la... 10. Bine, 10 like-uri. Ok. 10 like-uri și cel mai apreciat comentariu o să fie un joc. Bla bla bla. Hai să vedem. Dar stai, 10 like-uri la comentariu sau 10 like-uri la video? La video. Mamă, da. Bun. Da. Au. Au. Ok. Au. Au. Bun, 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 bun. Nu! Bre. De ce am apăsat de greșeală pe el? Și am mâncat un fried chicken. Ok. Dar nu este bai. De fapt, cred că este unul mare. 1x1x1. Opa. Băi, Ai putea să-l aduci la mine? amândoi cei mai buni. Bine, Deci nu- dă target. Avem nevoie de Elliot. Cel puțin eu am nevoie de un Elliot. Pune-o e. Văd că serverul ăsta e anti-Elliot. Wait, what? Bro, Mai mesclit. o să Bun. revenim cu următorul meci. Am regăsit cu nou meci. De unde erau plecat? În bucătărie, unde? Nu știu. Pe mine mă întreb. Eram în lobby. Așteptând să se termine meciul. No, uite, știi ceva? Special o să-mi iau un Mamaletski. Mamă. Le dau... Le dau cu șlapul după cap. Mie. Mamaletski are așa, șlapul, tigaia și săcitoarea. Martea. Oh. A, da? Ok. Aproape. Nu ți-ai făcut temele. Vezi? Două. De fapt, de Mamaletski. Abo. Te bag tu la cei 90 de ani. Eu sunt Mamaletski. Măi, dar mai lasă tu time-ul ăla să respire. Ascult. Că pentru mine e mai bine. Tu ești o minune. Și nu pentru mine, ci pentru... Ce cântăm? Ce cântă o babă? Adică ce cânti tu, moșule? Moșneago. Dar știi ce nu mai bine? Nu-mi place ca killer. Haha, nu vii.
100%. Nega. Scuze. La mini pixel amândouă. Nu, dar tu n-ai înțeles. Ce? Deci mi-a cerut scuze. De ce? M-a spăsărit la editare. A, Dăm... m-am dat seama. Tu. Îmi trebuie doar bani, Ado. Nu las. Bine, dar lasă-mă atunci în pace, măcar. Fac bani după tine. Na, am pus. Bă, eu sunt o bătrână neajutorată. Au, Mănânci. Ce mănânci? marș acasă. Ce mănânci ca mama ce vezi? Răspunde. Biscuiți cu ciocolată. Serios? Da. Hai. E destul de fain skin-ul. În plus că poți să dai cu șlapul după killer. Și Ai poți slab să sau dai- bun? Am șlap, tigaie și sucitoare. Random sau... E random. Mi-am picat până acum 2 sucitori. Acum nu. Mai rar. Am dat și cu șlap. Șlapul cred că era cam cel mai rar. Dar nu m-ar ajuta cât nu m-ar ajuta. Și eu. Tu cu ce? Că tu mă mori. Temperatură! Bă. Pe care am făcut. Papa! Bă, uite-te la capul meu, e sub masă. Nu am primit numai atâția bani. Bro, Da. capul meu era sub masă. Nu pot să văd. Da, ai pierdut ocazia. Și n-am făcut bani, ca... Asta vezi. Bun, hai să vedem ce skin să luăm pe șetlețchi. O să vreau să încerc 2 skinuri. Retro și Olivia. Mam, 4 console. Cine-i? Bă, să știi că n-arată rău Olivia. Ce e? E skin pe tu- șetlețchi. Da, era... E ok. Not bad. Parcă în varianta gândesc eu. Oh! What? Cât e asta pe ei? Au. Bra, curat cu el. O, pe da. Dar e așa de încet. Nici n-aud nimic acolo ăsta. Și ce vreau... Și ce vreau eu să... Ce mănânc? Ce mănânc? Fried chicken? Da, fried chicken. Când ești activa cu roșu. Asta vreau să se adauge. Și dai pizza și cineva mănâncă pizza. Să nu se pună că... Vezi că nu știu ce, na. Să se pună timp în plus la rush hour. Și te zic, dacă dai pizza cu rush hour-ul. Să se adauge. Nu să ai a doua. E foarte mai urât. Să știi că... Cam place Da. Atâta că masca cam strică skin-ul. Sabia e șmecheră. Nu am făcut la Blue Hole. Am nechit. Prea târziu. Bro, dar se aude foarte încet la skin-ul ăsta. E foarte pe dur.
Ok, o să nu știu skin-ul ăsta, pe One X One, pentru că se aude foarte des. Hai, bătălia supremă. Eu știu, Alex, doar. Tu, Tiny, nu te băga în bătălia noastră. Da unul de unul. Săracul de tine. Da, da. Asta este bine. Păi mai ești pe viață. Da. Ce? Ia tare. Ei, Ce? what? Nimic. Ce cu ăla? Ce cu țută? Nu știu. M-o salva Lil Blood. Bun, hai să încercăm Retro Shedletski. Următorul e un 1x1x1x1x1x1 x1. Bun. Stai să văd! Să știi că n-arată așa de rău. E foarte fain. Bra, ce fain arată cu emote-ul ăsta. Îmi place. Stai. Angard. Ua. E fain. Oh, nu. Ok. E destul de șmecher, Retro. Frate, cum dau pe voi? Airplay. Oh, nu. Wow. Te-a ajutat tu, Time. Good. Asta vreau. Că nu... Sunt cooldown. Oh, nu. Aleluia. Dacă poți, 3 secunde. 2, 1. Gata! Stai, acum, da. Bravo. Right clicker. Angry. Ești. Bravo, da, pe lângă.
Mi mai trebuie un Elio sau... Mi trebuie mie un medkit. Oh, nu. Sunt cooldown. Ce are cu noi? Nu știu. Unde ce face Tepu? De ce nu pune din aia? Maybe healing? Good. Nu spre mult. Timării. Du-te sus. Dă mie pizza să ai rush hour. Bun. Hai cu mine. Că nu l-am putut ajuta pe Șilețchi. Hai, stai aici sus, că te apăr eu. Câtă viață am? Cât apă? 1%. Tu ai 0, să ghicesc. 1, 0. Îmi zice 1, dar e 0 normal. Au. Bra, ce fain dă cu sabia. Gen, dă în stilul ăla retro. Ridică un picior și dă cu sabia în față. Știi? Cred că așa eu. Săracul de tine. Ești un Elliot. Ai cea mai grea slujbă din tot universul. Vezi că a venit un noob. Dă-mi pizza. Ai rush hour. Ai grijă ce faci. Că pe tine te vrea. Doamne! Fugi! Așa că vin. Fugi la torre! Fugi! La torre! Din timp. Trei, doi, unu. Bravo! Te-am ajutat un pic cu stunul ăla. Îmi place retro. Cred că o să-l păstrez. Să iau friend sau Gami? Gami. Iau Gami. Stai că mai țin un fel. E cu mult mai șmecher. Și mai șmecher decât Nian, cred, eu zic. Da, cred că da. Mie chiar mi se pare... Lumea zice că e bine, fără enough. Dar nu-i... E un animal. Îmi spui că dacă ești pe stradă și... Ar gândesc că dacă vezi pe stradă un animal, nu un om îmbrăcat, un animal, îi spune că... Ori. Ăla n-are cum să fie furry dacă e animal, numai dacă e un om îmbrăcat într-un animal, costum de animal. Nu înțeleg. Nici mie nu-mi plac furry, ce-i drept, dar... Bro. Nian cat. E un cat, e o pisică, nu un furry. Era meme în 2000, că era atunci cu MLG-ul. Era mod în... Săracul robot. Nu mai are un picior. Well, not my problem. Da, de asta quest sau ce trebuie să faci cu el? Nu, vorbește, aiurea. De folos. Cred că-i trebuie un leu. Dar n-am bani de leu. Sorry, bro. Bă, nu m-am folosit sabia din greșeală. E. Da, uite-te ce fain e cu emote-ul ăsta. Adevărat. A, da, știu. Deci că face scrimă. Cu 1x1. Vreau generatoare pentru bani. A, așa. Ar fi fain să-l ajut pe Web. Dacă poți. Eu. Vin. Oh, Never nu. mind. Vin la te, că întreabă așa. Acum că l-am dat ca să vin.
Uite-o mine aici. Nu ataca cu un picior. Nu ataca stele clase. Nu știu, poate e ca la mama și de are mai multe. Stiluri. Ți-am... Dar eu Că nu văd m-am eu- lovit. Nu. Te lovit. Def are nevoie de pizza ta cum are nevoie mine. Ah, Haide, du-te la... nu. Acum am văzut-o și nu o luat-o. Fugi. Au. Stai mai dat. Stai așteaptă. Don't worry, am still die. Ah. Ok. Ia-o. Nam, nam, nam. Măcar că ai făcut rașaură. Da. Ah. E greu să joace el. Încerc să-i dau bani. Hai, las că lumează de target. De vană. Ai grijă. N-ai. Dar tu... Eu nu mă prinde. Unde ești? Iar! Nam, nam, nam. Să-mi dau rașaură. Nu știu. Ai grijă. Mai nu. Hai că vine după lui. Găsește Am- medkit. Că uite, că stai spectate. Ca nimic nu fac, își dau abilitățile degeaba. Să-mi lua caracterele degeaba. E, ce fain umblă caracterul. Fugi la ei, acolo sus. Ce capcană? A, tu ai murit? Da! Când ai murit? Ei. Oh, nu fugi! Ce aproape! Ai grijă! Bun, să fiu atent acum la oameni. Ah, nu mai mă vrea pe mine, ok. O să fiu cel mai retro. Skin de retro și retro. So retro dance. Haide, E fain asta. haide. Are că Elliot, cred că este, nu? Ce și-am văzut? Retro? Păi, Da, era. da, nu. Vrei să facem echipa retro? Nu, că mi-aș vrea și Gami. Ajută-l. Bloxicola. Thank you. Bine-ți-l. Ține-l în mână, că o să trebuie să-l iei. Stai că o să îl ajut. Fac niște Fără generatoare. Cred că e mort. Nu-i mort, e Guest, mă. E unul. 100 viață. O să moară. Nimic ce-am zis. E Quest. Dați aia de fugit. O încercat-o. Numai cu mine nu iasă. Acasă! Mamă, ce față faină ai avut. Ce-am și casa meu? You can do it. O fac.
M-am blocat din greșeală, dar nu-i bai. Eu nu pot, când vine aproape. Ce-mi place muzica asta. Bă! Acasă. Aici are minion. Au. A. Pot! Fugi cât pot. E GG. Nu mai are abilități. E GG pe cale. Bun. Bani și mai întreabă. Următorul sunt eu. O să-l facem pe 1x1 la maxim. Atunci îl pun pe Survivor. O pun ca Survivor pe... Bine, Care nu o să facem team, asta e clar, adică na. Că noi nu Așa. suntem ca o grămadă de lume să facem team. Să mă pun Elliot, mie că o să mă O omor să-ți dau un rapid. target foarte repede. Deci mă pun ca... Nu te pune Builderman că te omor primul. Nu, ca cum eram Prime. Let's go. Pe tine o să te las la urmă. Ceva. Că îmi place muzica aia Pride. Nu va nimeri pe niciunul. Hai bine, tu ești primul. Cât ai? Next, vreau. Nu poți vina mea că te-ai băgat. Deci hitbox-ul se pune și în spate. De mult. Care... Am money farmer. Bun. Am neutralizat jumătate de server într-un minut. Sau mai puțin de un minut. Te las la urmă pentru că vreau să aud muzica lui. Stai, așa repede. Nu, că așa încet. Facem paște de lepti. Da, unde ești? Bro! Ok, unde ești? Cred că atunci stai în spate. Bro, tu cum ajungi așa de repede? Ai ceva de teleportat? Nu pot să zic că nu, dar nu pot să zic că da. Wait, what? Gata. GG. Ha? Na. Sperat de bani, scuze-mă, n-am ce să fac. Fac orice pentru... Mamă, Bine. suntem 4 pe server. E cel mai bun server de pe planeta Jupiter. Ceva? Bă, facem echipa Ranger. Ok. Dar nu cred că mor.
începe să intre lumea, asta vreau să văd. Șeful următorul, Andrei Babid. Intră șeful. Ca mulți români. Uite, Hound, adică român, șeful e român. Tu ești român. Și mai era careva. Nu, lasă-i tu pe ăia careva. Tu ești green, nu? Da? Eu sunt red. Vezi că vine Lil Blood. Și-o lua stun. În prima milisecundă și-o lua stun, bă. Mare. Bun, s-a încercat o alternativă de bloc, ma nu s-a reușit. Bra. Oh, no. Vezi că vine la tine. Actually, never mind. Nu este retro West? Ar fi fain, dar nu cred. Eu cred, dar nu știu. S-a încercat o alternativă de punch. Nu prea s-a putut. Încearcă acum target. Și dacă ai putea să mă ajuți, maybe? Gen, eu sunt în spatele lui. Dacă ai putea să-l aduci. Na. Help! Cum ar trebui? Vino la mine, tanchezi, dar nu știu. Hai, Nu știu, încearcă să-l iau cu pas sau whatever. charge-ul mai am, da. Trebuie nu vreau. Nu. Bun, mersi. Mă duc să caut un medkit. Poate găsesc unul. Sper să nu mor. Uite, o să încerc să fac niște generatoare. O să mai tăiem din timp. Mă spamea. Îi mulțumesc. Oare apuc? Reușesc? Nu știu. Hai după mine. Bun. Nu, trebuia să lași, eram ok. Lasă. Hai că ești. Că și 8 așa nu o secunde. să mă prindă. 4, 3, pod. 2, 1. Bravo. GG. Nu cred că... Am. Hai că mi-l cumpăr. Pe Elliot. Gummy bear. Gummy. De ceva. Hai că mă pun și eu Elliot Gummy. Să-ți dau și ție HP. Vezi că ești cu Nian. Văzi? Acum ești cu Gummy. Și tu l-ai pe Gummy. Da. Eu am Păpușel? Milestone 1, Mercurial, Duedy, Messenger, Tom, Medic, Friend și Gummy. Am. Să știi că ăștia nu joacă așa de rău, dar nici așa de bine. Gambling. Da, arată fain. Dar cum arată? E la fel Gummy-ul. Pizza e la fel? Nu, pizza e un gummy bear. Nu mă arată șmecher.
Bă, dă emote să-i vezi fața. Oh. Fața lui e destul de gelatinată. Friendly killer. Bun, mai multe generatoare pentru mine. Vete. I-am dat un gard. Dar vine după voi? Nu, a zis că vrea bani și după a început să dea cu niște abilități. Numai că eu am pus acolo un gamiber. Acum nu, care vrea să mânce, mânce. Bun, o mâncat. Eu o să fac un generator. I-am făcut. Bă, dă-i heal la săracul Cens, că mai are 5% HP. Am da, nu mai pot. Îi vai de capul lui. For heal. Să moară. Bă, nici chiar așa. Ah. Lol. That was mine. Oh, that was mine. Am gândit eu că Doamne. Vezi că tu ești următorul killer. Milestone 1, 1x1. Eu o să-mi pun și let's keep. Actually, știi ceva? O să-mi pun cu ăsta. Na, man. Până și blood-ul de aici. Stai, tu ai un ceas pe mână? Da. Ceasul de anten. Tu nu știai. 1x1 are un Rolex, se pare că. Și-o luat Rolex, bursucul. Cine e voie să asta? Ah, tu să crește. Na. Oh, să... Hai că ți-am dat boost. Ia, mie vreau să mă ataci pe mine, dacă mă vei. Auzi, asta. Ceva de gen. Ce-ai făcut acolo?
întreba. Unde e Elliot? Vreau pizza. De ce avem Elliot? Oh, da. Nu că avem Wilderman. Da. Wow! Care a fost? Elliot! Dă tată pizza. Thank you. Thank you very much. Și am revenit cu un nou match. Ne-am găsit. M-am căcat. Ce? Bă, Nigga. Ok, zi de nou. Nigga. Edward, what? Ce? am revenit cu un nou episod. Nou episod. Cu un nou match. Dar ce să șapți români? Ce? Edward. Papucel. Cocotel, Cocodil. Doredo. Dodo. Am citit eu. Ce joci? Cu... 1x1. am crezut că e Survivor. Bloody. Escape! Ok, o să mai dăm un match de Survivor după mine. Ah, deci omul meu se ascunde aici, ca să nu știu. Lockburg? Bun, nu mai dăm niciun match de Survivor. Bye bye. Hai pa!